În aceste zile în care situația din România se pare că urmează la ceea ce se întâmplă în Italia și Spania, dragi auditori, avem cazurile de la Suceava, avem cazurile de la Timișoara, dar se pare că totuși viața la țară în comunele din județul Bacău merge înainte și am discutat mai devreme cu foarte mulți primari care ne-au spus că s-au luat măsurile necesare și că chiar nu sunt în acest moment în foarte 99,9%, pot spune așa, nu sunt cazuri de coronavirus. De aceea ne-am gândit să discutăm cu primari care de-a lungul timpului au fost alături de televiziunea noastră și care au deschis această cale de comunicare pentru că este important ca informațiile să vină în mod oficial. În acest moment suntem în direct cu domnul primar al comunei Urechești, domnul Talabă Nicolae. Domnule primar, vă rog să ne spuneți câteva detalii în legătură cu situația din comuna dumneavoastră. Cum se prezintă ea în acest moment din punct de vedere al acestei pandemii care, iată, vine așa puternic peste noi? Da, bună ziua tuturor! Pot spune că în comuna Urechești situația este, o să spunem, în limite normale și acceptabile. Nu sunt probleme deosebite legate de coronavirus. Asta este o veste bună. Puteți să ne spuneți cam ce ați discutat în ultimele zile cu oamenii, cu cetățenii? Că sunt convins că ei v-au contactat. Dumneavoastră sunteți o persoană ușor de găsit. Probabil că mulți au și numărul dumneavoastră de telefon. Ce v-au spus oamenii? Care este starea lor de spirit în aceste zile? Starea de spirit este, în general, să spunem, bună. Oamenii au înțeles și pericolul care reprezintă boala. Sunt foarte informați, plecând de la mass media, care zi de zi transmite tot felul de date și informații cu privire la riscul la care s-ar supune în situația în care nu ar respecta regulile. Pot zice că ei sunt responsabili, chiar foarte responsabili. Circulația în interiorul localității este redusă la minim. Își fac doar cumpărăturile și problemele care sunt urgente și își limitează deplasările în așa fel încât să elimine riscul de contaminare. Nu sunt situații care să genereze pericole asupra lor în mod special. Deci totul, să spunem, că derulează în limitele respectării legii și totul să fie așa cum trebuie. Da, este bine că au cetățenii din comuna Urechești acest simț al responsabilității și sigur, cu cât sunt mai bine informați, eu sunt convins că ei sunt dispuși ca să se ferească de această pandemie care, iată, îngenunchează chiar și unele spitale. Eu știu, situația în oraș e un pic mai complicată, dar totuși, parcă viața la țară acum devine din ce în ce mai apreciată, pentru că ei mai au un refugiu, mai stau în spatele casei, mai merg la niște munci agricole absolut necesare pentru acest sezon. Sigur, cu acea adeverință pe propria răspundere pe care bănuiesc că și dumneavoastră ați pus-o la dispoziție ca formular pentru ei. Puneți-mi, vă rog, dacă în ultima perioadă aveți persoane care au venit din Italia, din Spania și dacă s-au autoizolat. Da, am avut. Nu sunt foarte, foarte mulți cei care s-au întors. Au fost câteva cazuri, au fost monitorizate permanent de poliție, de poliția locală și poliția de la postul poliției în localitate, după care și poliția din Onești. Deci lucrurile au stat sub control și nu am avut abateri deosebite care să genereze, știu, riscul de contaminare sau alte chestii care să-i pună pe oameni în pericol. Repet, n-au venit oameni cu probleme de sănătate din afară. Până în momentul ăsta nu avem niciun fel de situație. Care au fost măsurile pe care le-ați luat dumneavoastră în ceea ce privește activitatea din primărie? Că bănuiesc că totuși mai sunt anumite situații de extremă urgență în care totuși oamenii au nevoie să-și rezolve anumite chestiuni. Cam cum stau lucrurile la primărie? Ați restrâns activitatea? Aveți tot ce trebuie acolo? Măști? Dezinfectant? Da. Activitatea s-a desfășurat, să spunem, normal. Oamenii au venit la treabă. Rezolvăm solicitările cetățenilor în limita posibilităților ținând cont de situația existentă. Nu au fost probleme de îmbolnăviri la personalul din administrație. Lumea încearcă să controleze starea și psihică și fizică. Nu au niciun fel de dificultăți care să pună în pericol nici viața lor, nici viața celorlalți. Legat de materialele necesare, am achiziționat o parte din cele
de materiale de dezinfectare. Am încercat să achiziționăm și celelalte materiale, măști, mănuși. Aici e o chestiune mai dificilă, o știm cu toții. Sper să o rezolvăm în mai bună măsură, dar în general pot spune că nu am avut probleme speciale. Pentru cei care doresc totuși pe cale electronică să rezolve anumite chestiuni urgente sau sfaturi sau lămuriri privind această stare de urgență și în această perioadă, o să vă rog să puneți la dispoziția cetățenilor și prin intermediul nostru un număr de telefon fix și o adresă de e-mail. Da, adresa de e-mail este e-mailul primăriei, primaria.urechești@gmail.com, iar telefonul este 0234-335500. Da, este important, eu am ținut neapărat și cu ceilalți primari cu care am discutat în aceste zile să aibă cetățenii posibilitatea de a afla aceste numere și prin intermediul nostru. Eu sunt convins că ele sunt și afișate la primărie și pe site-ul primăriei și pe rețelele de socializare. Dar cred că este un instrument util pentru ca ei să nu mai facă o deplasare până la primărie și să poată comunica cu dumneavoastră și sigur este și mai rapid și mai util prin această metodă modernă. Ce vreau să vă mai rog, puteți să ne spuneți dacă sunt și alte chestiuni pe care doriți să le subliniați în convorbirea noastră telefonică? Da, alte chestiuni legate de situație. După încercăm să o gestionăm cu atenție. Asta este o primă chestiune care este legată de situația în cauză. Totodată o să continuăm și activitatea administrativă, pentru că avem în derulare serii proiecte pe care le ducem mai departe. Și asupra cărora noi lucrăm, e vorba de lucrări de infrastructură, mă refer aici la drumuri, la canalizare, au început deja lucrările pentru anul 2020 și o să continue. Deci nu se stopează activitatea de investiții. Asta ca primă. Pe finalul discuției noastre am rugămintea să transmiteți un mesaj către cetățenii comunei Urechești din partea dumneavoastră și ca om și ca primar și ca un reprezentant al lor, pentru că ei v-au ales și de la dumneavoastră așteaptă un mesaj de încurajare, un sfat acum pe finalul discuției noastre. Da. Prima condiție este să respectăm regulile pe care le știm cu toți, adică să limităm deplasarea. A doua condiție este să fim încrezători că riscul vine, dar și trece. Și că au mai trecut și alte valuri de dificultăți asupra comunității și țării astea și le-au trecut cu bine. Trebuie să fim încrezători. Vin sărbătorile pascale, care reprezintă, să spunem, un alt mod de a privi viața, cu mai multă deschidere, cu mai multă dragoste, cu mai multă înțelepciune, cu mai multă înțelegere. Și sunt convins că cetățenii comunei Urechești, așa cum îi știu eu, au puterea să treacă pe situația asta. Că am avut momente dificile chiar și în ultimii 20 de ani, să știți. Și ele au fost depășite. Sunt convins că pot, sunt convins că vor și că Dumnezeu nu le lasă. Domnule primar, noi vă mulțumim foarte mult pentru amabilitatea dumneavoastră de a răspunde întrebărilor noastre și vă dorim și din partea redacției noastre multă sănătate și toate cele bune locuitorilor din comuna Urechești-Bacău. A fost lângă noi în această convorbire telefonică domnul Talabă Nicolae, primarul comunei Urechești. Nu uitați, dragii mei, rămâneți în case și urmăriți programele noastre. La revedere!